dragii mei, sunt de obicei și am mâncat un chips și mi-a rămas. Iată. Deci, astăzi voi face un videoclip. Andreea mănâncă dulciuri din Franța. Da. Și am aici niște biscuiți, dar nu știu dacă se vede, dar nu sunt românești. Sunt niște sandvișuri îmbrăcate în ciocolată și în interior au o cremă de ciocolată. Să vedem. What the fuck, cum arată? Ce bine miroase. Zic da, dacă au și un gust, cam așa arată. Nu cred că vedeți crema, dar hai să degustăm. Nu pot să... Gata. Uitați crema. Vedeți crema de ciocolată? Hai să-l ansamblăm și să gustăm. Delicios! Nu uitați să dați like, un share, nu uitați să vă abonați și până data viitoare, vă pupa!